bine ați venit la noi în localitatea Bilet, o localitate cu tradiții atât șlăbești cât și românești și, în primul rând, vă mulțumim noi că ne-ați onorat cu această vizită și ce ați văzut este puțin din ceea ce muncim noi la grădiniță și ca și membri, ca și locuitori ai comunei. În primul rând, vă mulțumim doamnelor inspectoare, Silvia Dan și Lavinia Sucuran, mulțumim doamnelor metodiste Laza Daniela și Barbu Felicia, mulțumim tuturor și dumneavoastră că ați venit și în primul rând trebuie să mulțumim de asemenea tuturor celor care ne-au sprijinit. Forumului German, reprezentat de familia Adam și Rosvita Ciordi, mulțumim Comitetului de Părinți, dar mulțumim și domnului primar Duță Leondin, care la fel ne-a sprijinit și dânsul n-a vrut, a vrut să las ultimul, că dânsul tot vrea să se retragă. Mulțumim domnului primar, care la fel ne-a sprijinit în tot ceea ce am făcut de desfășurăm în activitatea noastră. Mulțumim de asemenea Comitetului de Părinți, reprezentat tot de doamna Lavinia Sucuran, care este și calitate de mămică aici. De asemenea, domnului director Bădele Cristian, directorul grupului școlar, care a venit foarte pe scurt timp pentru că a avut altă problemă, știți că este capacitatea, doamnei directoare adjuncte, Burea Andoina, de asemenea, tuturor celor care ne-au sprijinit și ne sprijină și acum aș vrea să vă prezint foarte pe scurt programul. Acesta este, poate nu toată lumea știe, acesta este Forumul German și aici poate se văd anumite tradiții știți, s-a sărbătorit de peste 200 de ani, șvabii sunt aici la noi. Doamne, avem onoarea de a avea și o doamnă învățătoare și care educatoare și învățătoare a comunei, doamna, uitați, Benea Gherghina, care a fost și învățătoarea domnului primar și învățătoare a multor generații. Și mulțumim pentru prezență. Mă bucur că între dumneavoastră mai sunt și foste colege care au fost aici educatoare în Bilet și să vadă că și noua generație de educatoare nu ne facem de rușine, ci învățăm și mai mult vrem să facem, să lucrăm și să prezentăm cu copii. Și în programul scurt pe care știți că este la grupa mică și să ne scuzați micile imperfecțiuni și poate micile plânsete, pentru că sunteți și marile emoții, atât ale noastre, ale doamnelor, cât și ale copiilor. Și în primul rând, doamna Dan Daniela, doamna educatoare, vă va prezenta o șezătoare care se numește În sat la Badea Ion și Omalisi, pentru a vedea îmbinarea tradițiilor șlobești și românești, apoi o mică pauză și apoi un referat pe aceeași temă despre tradițiile, mai multe referate despre tradițiile locale. În primul rând, să știți că toată lumea este emoționată și vă rog să ne scuzați. Avem și părinți implicați care vor fi personaje ale șezătorii și doamna Dan Daniela vă va prezenta, dânsa a lucrat șezătoarea și este educatoare la grupa mică. Doamna Gorea Maria, tot educatoare la grupa mică, vă va prezenta referatul și apoi ne vom vedea mai departe. Vă mulțumesc și dacă poate am omis ceva, vă rog să mă scuzați, emoțiile sunt și ale mele pentru că așa mă cunosc cu 3 sferi dintre dumneavoastră, dar poate în alte impostaze. Vă mulțumesc mult! Stimate invitate, vreau să vă spun și eu, bine ați venit la noi în localitate și bine ați venit la forumul din localitatea Bilet, forumul german. Astăzi, grupa mică a pregătit o șezătoare în care vrem să îmbinăm tradițiile românilor și șvabilor din comuna noastră. Pentru aceasta, pentru șezătoarea noastră în sat la Badea Ion și Omalisi, am pregătit cântece, dansuri tradiționale,
vom lucra, ne vom simți bine și vom dansa la Mirvai. Să înceapă șezătoarea. Pe joc și e cântare și uităm de supărare. Șezătoarea ne adună pe toți astăzi împreună, pe germani și pe români, că-i datină de la străbun. Vă zicem cu glasul tare, poftiți la șezătoare! Suntem tare onorați, poftiți de vă așezați! Așezați-vă și voi, dragi copii. Ei, Oma, iar ești tristă? Nu vezi că afară e vreme însorită? Fie soare, fie vânt, eu tânără nu mai sunt. Zilele și anii trec și eu îmbătrânez. Dar asta n-ar fi nimic, dar mai am mult de muncit. Lâna e nescălmănată, bai e și neadunată, la spăcel am de lucrat, cucuruz de adunat. Să nu fie supărare, hai să facem placă mare. Eu îi merge pe înseraș, pe la fetele din sat. Și am să spun la fiecare să vină la șezătoare. Și eu am să pregătesc, să am cu ce să-i primesc. Andreea, noi am pus? Am pus pe masă bucate, fierte, coapte și sărate, dulce, reci și fietit, helioare, poftit, poftit! Elfide, Helga, Mariane, haideți la șezătoare, că aici ai claca mare! Vei